futu-ți fața aia de genunchi pișat, dă-te morții, mătii. Dă-te morții, mă, ești în curca în gură, care apă cu curul, dă-te în asta ta, ce-ți mai trebuie căleata. Acum ascultă-mă. Ha, mă, cum vorbește cu aia. Să-mi bag pula, dacă spun o trambolină în cur, zici că e piscină, futu-ți morții, mătii. Și bunica ta aia handicapată, cu picioarele alea de strâmbă și de... Mă, tu cu cine pula mea vorbești, mă, indianule? Băga mea și pula, mă, aia stearpă cu picior de len și ochi de sticlă. Zi cum te cheamă Pava, că de nu-ți bănuiesc contul. Bă, Ava? Bă, băga mea și pula în Ava ta și măta, ce e aia, Ava, futu-ți morții, mătii. Vezi că, băi, vorbește mai ce că să scoală măta de morți. Vezi că este măta de sub pământ, aele. La pula morții, mătii. Bă, pula în familia ta și în Că Canada asta ta. poate o fi un cioban din ăla cu brânză, cu afaceri în Canada, futu-ți morții, Ce mătii. morții, măsii ăsta? Ce vine ăsta brânza de balenă? Vorbește din cârlă, de unde morții lui vorbește. Marși în pula mea, nu vezi cum te auzi că ești cu submarinul în pula mea. Dă-l în morții lui ăsta sătut de chel ca Shaolin și stă la soare să zică lumea care bec în carnea. Băga mea și pula în familia ta. Jet, futu-ți morții, mătii de pletoți, mă șterg cu părul la cur. Ia Băga mea și pula în familia ta să taci, facă economie la prosoape. Răzvane, cum faci, mă, când suși pula? Dar ce, el mai știe cum face băga mea și pula, că iese pe cur când o suge. Zice că naște. Dacă îți bag pula în gură și tu îți bagi degetul în gură, să mor, dar nu mă gâdili. Tu ce vrei cu mă acolo? Ce am? Bă, Bimo, plângi, mă, ce ai? Hai bă să-l chemă și pe Cornel aici. Dă-te futu-ți morții, mă, de maltratat. Te-a bătut tatu toată viața cu pula în cap, de ți-a lăsat cu cuie. Salut. Am zis salut, futu-ți Dumnezeu, mătii. Salut, băga mea și pula în familia ta, Răzvane, și în neamul tău, și în numele tău, și în rasa ta, și în Canada ta, și în morții, mătii, și să o scopă măta din pământ, băga mea și pula în familia ta de rupt. Băga mea și pula în balenele alea cu care stai tu, ia taci, mă. Vorbește-mă frumos, vorbește-mă. Nu. Zilu, domnul... Răzvane? Să intru peste măta în pământ, băga mea și pula și să fac o vergă din Ia, stai, mă. oastele ei futu-ți morții, mă. Stai liniștit, Denise, că te iau și pe tine, lasă-mă faci. Scoți din ghena de Mă ieși pe mine? Da, te iau și pe tine în pulă, stai liniștit. Dă-te morții, mătii, că te iau în pulă și fug cu tine prin sat, băga mea și pula în gâtul tău de sătean prost. Acolo în sala țară? Chiar, mă, tu de unde ești? Tot din Canada, băga mea și pula în familia ta. Denis, Ăsta e din România, mă? Denis. Tu morții, mătii, de român prost. Denis, băga mea și pula morții, mătii, Denis, ai clownfish, ai 12 ani, băgai și clownfish-ul ca să ai vocea mai groasă, ca să nu te auzim noi cu vocea ta adevărată. Futu-ți morții, mătii, când îți zice măta să-ți iei un cord la magazin, sari în sus de bucurie, băga mea și pula morții, mătii, de copil pișat. Când ești pe stradă ai o pungă pe față, futu-ți muia aia de genunche. Răzvane, tu mari și morții, mătii, când a prins becul în peștera aia, mă suni, futu-ți morții, mătii, pișat. Păi trebuie să iasă afară, mă, ca să-i bată lumina. Mănânci la lumânare și vorbești cu mine, futu-ți morții, mătii. Alo. E băga mea și pula în alul, mătii, și în familia ta de prost. Băga mea și pula. Denise, dacă nu oprești clonfișul ăla să mor fără lumânare, băga mea și pula morții, mătii, și să nu mai ai loc de mormântare, să te îngroape pe câmp, futu-ți morții, mătii. Băga mea și pula. Când te îngroapă măta, să cadă măta după tine, să-și rupă gâtul, futu-ți morții, mătii. Și după aia să te așezi la priveghe. Să intre tac în aparate, futu-ți morții. Ce țip în pula mea de sataniști? Băga mea și pula în rasa, mătii, să te așezi la priveghe lângă măta. Și să-i cânte tactul veșnic a pomenire. Răzvane, dă-i cu aia un SOS să te ia în pula mea de acolo din pădure de unde morții, mătii, ești. Futu-ți rasa, mătii. Ca să știu și eu. Mânca mea pula că sapi în pământ să mănânci un vierme, futu-ți morții, mătii, că n-ai de unde să mănânci, băga mea și pula morții, mănânci ghinde, futu-ți rasa ta și stai în copaci. Futu-ți rasa, mătii. Mănânci conuri de pui și ghinde, futu-te în gură de prost. Bă, cred că ăsta trăiește cu asta de câini în pula mea. Marși în pula mea că îmi plouă, sari în sus de bucurie, deschizi tu gura să beau apă, futu-ți morții, mătii. Bă, ce copii retardați ăsta să moră. Marși în pula mea. Bă, Denise, tu ce faci, bă, frate? Tu vezi, bă, cum se aude de la tine, dă-l în pula mea pe mut. Futu-vă în gură de copii. Vă luați în pula microfon la 3 lei, futu-vă morți în gură. 3 lei are măta în buzunar. Doamne, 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 doamne.
Bă, coaie, nici dacă mă duc cu microfonul la vulcanizare nu se aude așa urât cum se aude la ăla, să-mi bag pula. Futu-ți morții, mătii. Dă-l mă afară, Bimo, dă-l afară, dă-l afară pe Denis. Cine are admin numele ție? Vezi că are și un mai sus. Hai să-l chemă și pe el aici. Hai că e și el, a ieșit, gata, e și el în pula mea. Să bat pula în vântul care a adus norul din care s-a format ploaia, mătii, în gât. Și să-mi bat pula în dealul ăla pe care a crescut măta cu copacii, din care s-a făcut lemnul, din care s-a făcut coșugul lui măta, futu-ți morții, mătii. Și rasa Futu-ți ta. morții, mătii, User Răzvane, că joined tu your când channel. mănânci o pizza te bucuri, zici că mănânci orez, futu-ți morții, mătii. De la Ginjiro, măia ta. Mari și morții, mătii. Să te ridic pe pulă, să te arunc pe lună, futu-ți morții, mătii. Să te dau cu capul de bordură, să mor ca măta înfipt în pulă. Futu-ți rasa, mătii. Ești în pula mea, mă. Băga-mea și pula în familia ta de rupt. Și o grămadă de slobod împrăștiat, futu-ți morții, mătii, în gât. Răzvan Ropean, pardon. Băga-mea și pula în familia ta, dar nu te urc peste măta acolo în mormânt, futu-ți morții, mătii. Du-te în gură să te fut de hinghere, adus în pula mea când din România, în Canada, să faci tu un ban, futu-ți morții, mătii. Dacă mă slobozesc pe tine, stană de pietră, te fac futu-ți morții, mătii, în gât. Ce nu, băi, ce Făceam eu știuri din coastele lui măta. Mihai, nici pula, băi, bă, analfabetul dracu ce ești. Nici nu știi să scrii numele, du-te în pula mea. Aruncam-e slobozul în găoaza, mătii, Dă și ofer ne luat. să mă fut în rasa ta. Copil tardat, scos din ghenă, văd cu noi. Sus pula cu curul și cu gura și cu limba mea, mă, sus. Futu-ți inima din gâtul, mătii. Auzi, vorbă, ca să ești cură. Mâncam eu futu-ți rasa, mătii. Cu vocea de copil retardat și tu la fel. Bă, tu Unde? vorbești cu aia, nu vezi, Pula. mă, morții, mătii, ce voce ai, băga mea și pula în tine de canadian prost urât, futu-ți morții, mătii, vinți lumânări în Canada, Canada, pula mea, ca să Canadia, mă băt în pula Canadia, mea. ca măta. Canadia, eu, Canadia, bă, nici limba română Deșertan- nu știu, mă, du-te în deșertan- pula. Mă, futu-ți morții, mătii, că dacă îți dau în pula mea un cuvânt să-l scrii, nu-l scrii nici corect, futu-ți morții, mătii, și vorbești cu mine, Răzvane, stai în Canada, futu-ți morții, mătii, ia zi, mă, ceva în Canada. Dă-mi cuvânt, futu-ți morții, mă, că deja mă Ia mă, știu. scrie dă-te Ia încolo, dă-mi cuvânt, ia scrie dă-te încolo, să văd cum scrie dă-te încolo, ia scrie. Da. Scrie Futu-ți aceea. morții, mătii, de grămadă de Ia, sloboz ia împrăștiat în taci mă, ia taci atmosferă. mă să văd cum scrie, ia scrie mă dă-te încolo. Și dacă nu scrii, îți moare tactul în secunda 2, futu-ți morții mătii. Ia scrie mă. Morții, mă, vrei. Ia mă, scrie morții mătii acolo, scrii pe net acum, băga mea și pula. Dacă erai și mecher, îmi scrie la secundă, futu-ți morții mătii de analfabet. Te-ai dus în Canada că nu știi română, futu-ți morții mătii, ai 8 clase și vorbești cu mine, băga mea și pula. Și când vorbești mai ți închizi și limba, futu-ți morții mătii, ai nici dinți în gură. Futu-ți rasa mătii, când scoți limba, ți-o bagi între dinții din față, că nici pe ea nu e futut în gură de cariat prost. Dă-l morții lui de Băga mea și pula carbonizare. că Pe măta, mă. ai inima cariată, futu-ți morții mătii de pișat. Inima care ta o are, mă, da, când am făcut-o așa. Băga mea și pula. Aoleu, ce bine e. Ce că taci când vorbesc. Că-mi bat că pula taci măta când aia vorbesc. chiar de te-a făcut futu-ți morții mătii, că ție nici botezul nu ți-aș fi făcut futu-ți morții mătii, auzi ce nume pe el Răzvan, băga mea și Futu-ți pula în Răzvani și morții, Răzvania în mătii și în Canada și în morții mătii, că dacă aș întâlni-o pe mătii aș scoate ochii și aș pune în pula în să-i mănânce, băga mea și pula în de chioară. Cum pula mea să te nască pe tine mă, futu-ți morții mătii, stai în peșteră, futu-ți rasa mătii, să-ți fut eu, stai cu pușcă la tine sau mori brabeți și morții mătii, futu-ți rasa mătii, adică poate. Când e un șobolan, e o delicatese pentru tine, futu-ți morții mătii, și pâine nu mai faci, futu-ți rasa mătii. Că dacă mă duc lângă tine, futu-ți rasa mătii. Mai și râs de tine, băga mea și pula, te fute adevărul, futu-ți rasa mătii. Nu, mă, cu aia, râde. Băga mea și pula în tine de agarici pișat și ești futu-ți rasa mătii. Ești în pula mea, da. Leșinatul pulii ce ești. Futu-ți rasa mătii. Ce morții mătii lucrezi mă în Canada, futu-ți rasa mătii. Vânător de șobolan, ce morții mătii ești mă, futu-ți rasa mătii. Nu, că, nu mă măi. Băga mea și pula, să dea Domnul să te găsească albaniții, să te ducă la organe, băga mea și pula morții mătii. Futu-ți rasa. Bă, i-am văzut organele lui măta și la moarte. Băga mea și pula în curul, mătii, Mari să și simtă în în gură pula de mea, de sac, unde aceștia. vorbești mă, din borcan, futu-ți morții mătii. Nu vorbesc din morții, mătii. Ah.
Băga mea și pula morții, mătii. Zici că tu ești în pula. Zici că microfonul e într-o parte și tu nu poți să vorbești de un zid de morții, mătii. Ești blocat, ce pula mea ești, mă, ești la închisoare. Dă-te Asta mort. sunt Amigeană, mă, n-auzi cum se aude, băga mea și pula. E o zi specială în pușcărie, vă dă microfoane, vă lasă să intrați pe TS pe morții voștri. Ce pula mea se aude, mă, acolo? Dă-te morții, mătii. Mai trebuie să aud un lup acum cum face, dă-te morții, mătii, că trăiești în junglă. Zici că ești mongli, dă-te morții, mătii. Ia uite, bă, cum face, bă. Futu-te în gură de zoofil. Bă, zoofilie, mă, cu tactul. Mă, da, futu-ți morții, măi, te muși de limbă când vorbești cu mine, băga mea și pula în rasa, mătii. Cotropimea și pula în inima, mătii, de zăbălos cocârjit. Robozima și pe ochii că-i futu-ți morții, mătii, în gândea nim prost. Bă, ia stați mă așa, că eu trebuie să-l dau pe unul pe mod, stați așa. Stați când vorbesc ăsta îl dau pe mod, că deja mă enervează. Gata, îl lui pe mod. Se auzea ori. Se auzea orele, dă-le morții lui. Da, mă, că nu se aude ăsta, mă, uite, Răzvan, ăsta băga mea și pula în Canada lui, că n-are semnal acolo, futu-ți morții, mătii. Ca să prinzi semnal trebuie să te urci pe munte, futu-te în gură de retardat, băga mea și pula în familia ta de rup. Trebuie să ții și mâna în sus, ca să prindă semnal. Băi, chiar are mă borâtul ăsta de Dobrovici. Moar și morții. Lua-vă și pe pulă pe toți să vă arunc pe lună, băga mea și pula în inima voastră. Să fug cu voi prin sat. Dobrovici, Mihai, zici și nume, băi, ce nume de căcat. Ce, Răzvan Ce și... nume de la de engleză. Mamă, coaie, nu știu să mamă, citesc coaie. numele tău, futu-ți morții, mă, Răzvane. de Shaolin, prost. Răzvane, futu-ți morții, mătii, că de ăștia ca tine scot în fiecare zi pe cur, futu-ți morții, mătii. Nu vezi ce voce ai, dă-te morții, mătii, și că te transformi. Tu te în gură de Pokémon. Nu vezi ce nume ai și un gang? Să-mi bag pula, să-ți bag eu Tsubuki în cur și să faci ca motorul de elicopter, futu-ți morții, mătii, și răniții, mătii. Futu-ți morții, mătii, din slobozul ăla pe care l-a scos tactul fix pe tine, te-a scos, mă, că mi-ești pula pe pizda, mătii, aia. Da, mea ești pula. Futu-te în gură să te fuți. Copil orfan, fără... Bă, de ăștia să-mi bag pula, trebuie să fie frică, mă, să-mi bag pula ăștia, sar din pumn ca nijalăie ăia în pula mea, s-a handicapat ăștia, mă. Unde ești, mă, acum, în pădure, unde morții, mă, ești? În pădure, făcut Dumnezei, mătii, cu limba ta română. Mă fac în pula mea. Futu-ți morții, mătii, că mă grăbesc, băga mea și pula morții, mătii. Scrie, mă, dă-te în culo dacă ești șmecher, dă-te morții, mătii. Futu-ți în gură morții, de mătii, agramat. cu măta aia, băga mea și pula în familia ta, că dacă îi scot proteza, zici că o fut în cur. Ce retardat ești, futu-ți Dumnezei, mătii. Băga mea și pula în Ascultă, inima ta. dar de nu zic să-mi dea mie hostul fără căcatul ăsta. Nu știu, de nu vă dau bani la ăștia care îi jurez de morți. Băga mea și pula morții tăi, ia dă-mi bani, băga mea și pula în familia ta și neamul tău Ce și bani să Canada dai, ta mă? și Ce bani Canada să și dai, mă? tactul și în Ce bunica bani să ta. dai, mă? Ce bani să dai? Le dau eu bani la aia care îți ție morții, băga mea și pula morții, mătii. Ce pula mea? Ce crezi că e important dacă muri măta, dacă muri tactul? Foarte bine să-ți moară în continuare, băga mea și pula morții, mătii. Să mori și tu, că decât tu mai ești, băga mea și pula, tu ești patima familiei, futu-ți morții, mătii, și răniții mătii. Băga mea și pula, să mă piși pe tine cu boltă, băga mea și pula morții și răniții mătii în gură, că ai și floci pe nas, futu-ți morții, mătii, de urât. Că așa aveți toți canadienii, băga mea și pula morții voștri. Futu-ți morții, mătii, că dacă îți bag pula în cur, ți iese căcatul pe gură. Futu-ți rasa, Rața mătii. ta. Chestie, bă, muisule. Hai că deja mă și nervezi. Mari și morții, mătii, te faci cu bigul pe ochi, futu-ți morții, mătii, că ai floci și pe ochi, băga mea și pula De morții. morții, mătii, ți iese părul din urechi, zici că ai casă de păduchi. Mari și în pula mea, futu-te în gură de puroi de om. Futu-ți morții, mătii. Ascultă-mă, futu-ți chinezii, mătii, și morții, mătii, de canadian pișat. Futu-ți morții, mătii, mănânci șorba cu bețele, futu-ți rasa, mătii, vorbești cu mine, băga mea și pula morții, mătii, te duci cu familia la vânat de muște, futu-ți morții, mătii, că n-ai ce să mănânci. Futu-ți capul ăla să-ți futu astăzi și mâine. Bă, să-mi bagi nasul în cur, futu-ți morții, măi, să-mi dai limbi în cur, futu-ți rasa, mătii. Nu, eu dau limbi piză. Mânca mea-i pula. Futu-ți rasa, mătii. Să-mi bag pula în rasa ta, dacă dai o User limbă în cur, disconnected from your channel. futu-ți morții, mătii, stai Tu că nu eu... vezi- Stai mă așa că mai e ăsta jos, Sumin. Unde e, mă? Adu-mă Uite, altul. Ăsta e uite, slab. Nu mă, nu-i slab, băga mea și pula în rasa lui, că dacă îmi dă o limbă în cur, dă de frasul. Hai mai aduc zacă, dacă n-aduci mă culcă în pula mea, plictisi.
mai avem, bă, pe cine. Uite pe Wetley. Cine? Nu, mă, că ăsta nu, ăsta e pe... E la acces direct, este nebun. Ia mă, ia să vă, să scot pe ăsta de pe mută în pula mea. A, nu, ăsta intră. Wedley, tu ce faci, veni să râzi. Că mi-ești pula. Te îndunge-ți mulți, mă. Da, nu că acolo mi-au bani, ești nebun. Nu, coai, că acolo dacă spui de te încolo, gata, ai bani. Păi îmi dau bani, n-am luat ieri. Mi-au dat bani aia, mă. Bă, dar nici aceea nu stăm bine, că nu o să intre nimeni. Nu aveam. Cam asta a făcut ziua de astăzi. Băi, lumpi, bă, nu, de ce dracu nu mai lua la mai mulți, mă, ești nebun? M-a durut gura să-l tot fut pe ăla în gură. Dar mă, în pula mea, că nu înțelegeam ce ziceam, pula mea. Nu știu Da. de drag. Nu mă interesa ce zice, mă. Mă interesa să nu zică nimic, oricum nu putea. Da, bă, dar cum a fost cu Amix în seara aia, nu o să mai fie niciodată. Bă, Cu coaie, Amix? Ce mă, i-am dat maxim atunci? ce dracu că și-a Tu bătut ca tu, ăla. dar ăsta, Mamă, doamne. Ce? tu ca tu, dar ăsta și cu PP. Eu și cu PP? Nu, ăsta, Mihai. Cine? Pe romă, cu PP. Ah, ce-i cu ei? Unde-i PP, mă? Am X, mă, în pula mea. Mă, cine dracu mi-a dat, mă, pe TS All Style? Mi-a dat că sunt membru la Empire Morților și nu m-a jucat jocul ăla în viața mea. Ești nebuni. Ha, mă, Lumpi, hai să intrăm pe altul, frate, că aceea stă mult și bine. Bimbo, vii și tu? Chiar tu să râzi? Hai, mă, că vreau să fac caterincă de ăștia, că n-am Dar sunat. unde să intrăm? Ziceți, mă, unde să Hai, unde mă, hai să pe îndungi, încercăm, ce-o fi, Nu, mă, haide. că ne dă bani, mă, Ha, ești mă, nebun. ce-o fi, o fi. Hai pe îndungi, hai pe îndungi. Hai pe îndungi, asta e, luăm și Hai, gata. bine, hai. User disconnected from your channel. User disconnected from your channel. User disconnected from your channel. Disconnected. Disconnected. Connected. User left your channel. Channel switched. Și mi-a dat la bani. Bine, mie nu mi-a dat, dar mie și ce direct să fac acolo. User joined your channel. Wow, cât de repede ați luat bani.
Și că bă, ai venit aici să juri. Ban! Da, un direct. Ține că eu dau bani imediat. Ia să vedem unde mai intrăm. Hai că mă duc acum să încerc. Master Run. 1, 2, 3. N-ai tu meu! N-ai tu meu! N-ai tu meu! E online pe betele de timpul ăla. Adevărat! Stai. Connected. Bă, sunt 2. Sunt 4 chiar. Disponibili. Insufficient permissions. Așa că rău. N-ai tu pe o să-l... Mamă, deci îți dai seama ce ar fi să intrăm pe Caterinca, să-l chemăm pe șocărul și după să înceapă ăștia. Ești prost! Oh, cred că moare. Hai pe înduși.2. TS2 îndungi sau nu mai știu cum. A, eu am destule. Păi am bani pe TS2 îndungi. Ei. Drăguț. Uite după Denis. Dar nu contează. Dar nu știu dacă bagă chestia cu Valor. Vezi că a zis The Veller. Nu mă, dacă dai pe... Omule, uită-te. Dai click pe patch 5.4 is going live tomorrow. Și dacă dai pe ăla, e pe Twitter. Aia a spus Rigarius, a spus sometime tomorrow. Asta s-a întâmplat pe 19 mai. Deci cum ar veni, o să fie azi, pe 20 mai. User joined your channel. Dar nu știu ce cu Valor buff. Only content that's going live are patch noted. Păi tot așa las patch noted. Ah, uite mă, is Gaze of the Black Prince going to make it. Dar nu știu ce e Gaze of the Black Prince. Nu știu ce e ea. Pe Twitter, mă. Cred că e buff-ul ăla, mă, Heart of the Valorous. Dar nu știu. Vedem mâine când îl bagă. Dar nu știu pe și ce schimbări face. Mamă, să moară. Ești nebun. Păi dacă, cât ai acum? Cât? Păi adaugă 8. Păi nu mă, o să fie cu 2 upgrade-uri mai mult, nu cu 4, ești nebun. 8. 4, 4. Și 8 odată itemele? Iar?
Ești cu capul? Pula. Loot Council. Și nu le-a pus.